Floarea, să vii cu trusa. Cine? Nu știu nimic, doar am auzit o frână puternică. Da. Hai. Iau trusa și îi conduc toți ca Acolo! Hai să vină să te vadă, doamna doctor! Stai! Stai! Stai, tanti Floară! Stai! Cristi? N-am nimic! Mai Ești tu nu te sigur? uiți pe unde mergi? Era să te fac praf! Alța pe telefon! Conduci ca un dement, așa! Cine te crezi? De ce nu ești atent la volan? N-am stat pe telefon și am mers legal. Noroc că frânează singură, că dacă nu te făceam praf, făceam și mașina asta praf. Bine, mă, contează mașina ta și nu viața unui om! Gata, tanti Floarea, că n-am nimic. Nu, m-am speriat, de-aia am căzut. Da? Vezi? Și mă faci pe mine vinovat. Gata. Auzi? Dar tu nu ești Ștefan Lungu, fotbalistul? Și mai vrei și poza acum, nu? Cristi! Sunt bine. Mai uită-te la el să fii sigură că e bine, să nu ajungă la spital! Tanti Floarea, sunt bine, m-am speriat, ți-am zis, n-am nimic. N-am nimic, Anda. Sta cine? Nebunul ăla care merge cu 100 pe oră la noi în sat! Something I need to face.